Sari, prin care dorim să mulțumim pentru tot sprijinul pe care ne-l acordă poporul român. Precum peste 1000 de grădinițe renovate în Republica Moldova, 300 de microbuze școlare donate, bursă pentru studenți, 5000 de studenți beneficiază anual de bursă în valoare de 65 de euro pe lună, ambulanțe, elicoptere, smurt, vaccini, motorină pentru agricultori. Cum vă gândiți? Ar fi bine să-i mulțumim pentru ajutorul care ne acordă? Pacine, care ne ajută, de ce să ne mulțumim? Totodată, a doua parte a scrisorii este o petiție prin care petiționăm pentru unificarea României pe baza modelului german. Eu este anunț pentru asta, știți ce? În ce nu schimbă conceptul sus, policienii la noi tăți zic uneri, uneri, și la urmă când ajung acolo, uite, românii au spus, până n-ați dorească poporul moro, vinesc să și vă uneri. N-ați putreacă, dar la noi poporul dorește că și vă mai bine. Sunt 40%. Dumneavoastră nu sunteți de acord cu reunificarea României. Reunificarea României să fie. Dar păi pe bază, nu pe Germania, nu pe tăriștea. Dacă n-ați cum înceapă poporul, dar la noi știți cum poporul. Mie îmi plac ce fac românii. Nu grezi de unire, dar ajut. Aici noi cerem ca cetățenie română să fie acordată tuturor moldovenilor în decurs de 10 zile, cum era și în Germania. Și la fel cerem ca pensiile minimă română să fie primite să plece toți moldovenii până la reunificarea României, alocați sociale la nivel român, copii 1800, invalizi 2800 și omeri 1600. Dar astea nu sunt de primesc. Asta e pensia minimă din România, care este de 3 ori mai mare decât pensia medie la noi Republica Moldova. Adică noi trimitem acest scrisoare și așteptăm răspuns. Cât mai mulți semnături colectăm și cât mai mulți scrisoare trimitem, cu atât mai bine. O scrisoare pe care noi din numele cetățenilor Republicii Moldova o trimitem către președinte, prim-ministru, deputați sau senatori din România. Prin această cale vrem să mulțumim poporului român pentru sprijinul pe care ne-l acordă. Dacă dumneavoastră ați auzit despre renovarea de grădinițe finanțate de către România, microbuzele școlare donate de către România, bursele pentru studenți basarabeni, ambulanțe și elicoptere, smurt, vaccine, sunt foarte multe ajutoare. Dumneavoastră cum considerați? Este o idee bună să mulțumim pentru toate aceste ajutoare? Da, cum, dacă îți face omul din cum să nu mulțumim. În a doua parte a acestei scrisori venim cu petiția de reunificare a României pe baza reunificării Germaniei din 1990. Dumneavoastră, ce părere aveți în general despre această scrisoare? Este o idee bună? Este, da. Dumneavoastră ați semnat o astfel de scrisoare? Da, și nu. Pentru bine semnăm, pentru rău nu. La fel avem o scrisoare care doresc să vă prezint, prin care dorim să mulțumim pentru tot sprijinul pe care ne-l a acordat poporul român. A doua parte avem o petiție prin care dorim să petiționăm pentru reunificarea României pe baza reunificării Germaniei. O scrisoare pe care noi, din numele cetățenilor Republicii Moldova, o trimitem către președinte, prim-ministru, deputat sau senator din România. Și prin această scrisoare vrem să mulțumim poporului român pentru faptul că ne ajută, dacă dumneavoastră ați auzit despre renovarea de grădinițe pe care România le finanțează. Dumneavoastră cum credeți? Este o idee bună să mulțumim pentru ajutoarele sigur, astea? Sigur, sigur. A doua parte a acestei scrisori ține de petiția de reunificare a României, și anume cerem cetățenie română prin Constituția României și să primim actele în decurs de 10 zile, nu cum acum în 2-3 ani să primim. De asemenea, cerem pensia minimă română de 3500 de lei pentru fiecare pensionar din Republica Moldova, alocații sociale la nivel român pentru copii, invalizi și omeri. Credeți că este o idee bună această scrisoare? Da, e o idee bună, dar nu știu dacă să fie. Cum credeți? Ar fi bine să mulțumim sau nu? Te ajutoare? Da. Da, foarte bine. Cum?